Bufă, buf! 8, 9, 10, 8, 9, 10, 8. Jump. Jump back. Mommy, move. Nu mă move deloc. Move. Move nimic. Move. Spune please. Move. Please, Vali. 9, 1. Oh, stă și Vali puțin. Stă și Vali. No, no, no. No, stă și Vali. 2, 3, no. Ce faci, Kira? Kira, câți ani ai? 2, Tu? Bravo, Kira. Kira are 2 ani. Kira, cum te cheamă? 2. Kira, aranjezi patul, ce faci? Ți-au căzut pantalonii. Hai să ridic pantalonii. Kira, ridic pantalonii. Hai, vină puțin la Vali să ridice pantalonii aici. Pens. Hai. Vină orice la Vali să ridic pantalonii ca să... Vină. Kira, stai un pic, stai. Îi dai un pic la Vali? Iubita mea. Kira, stai. Stai. O iubești pe Vali? Și eu te iubesc, mă. Cu tusea și mi-a spus că mă iubește. Stai, Kira. Ia, hai. Hai, jump. Hai. Ba. 1, 2, 3 și... Hai. Move, niciun move. Nu vreau, move. Hai, bravo, Kira. Bravo. Și Vali. Dă-mi un hug și plec. Hai, dă un hug. Hug. O iubesc pe Vali, zi, o iubesc pe Kira. O iubești pe Vali? Spune, move, spune, move. Hai, sus. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daddy, lași bani de pat. Nu se poate ce aici. 1, zic Kira, 1, 2, nu? Move. 1, move. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes! Spune move. Move. Move, Vali. Măi! Dăm lăsugură. Hai. Yes! Dă-mi un hug. Hug. Bye-bye, Manuel. Bye-bye, Daddy. Bye.